De saltă, ai și bine v-am găsit la un nou videoclip. Sunt aici cu Alex Dragan, link în descriere cu YouTube-ul lui și cu YouTube-ul meu. Da, suntem gătiți Contul de TikTok. Contul de TikTok, dar să-l pun și pe și contul de TikTok al lui și YouTube-ul meu. Dar nu spune nimic. De fapt, nu YouTube-ul meu. În viața mea va fi mereu. Da, suntem gătiți pentru că am fost în oraș, că este duminică. Hai să nu mai lungim atâta. Hai, în acest videoclip vom cânta melodii, uitați cum, așa. Am cântat Mafia, Mafia, vine iară știe, eu sunt liber la un plan de mare putere. Și așa vom cânta și eu dacă ghicesc ce cântă Alex înseamnă că mă pricep la jocul ăsta. Dacă Alex ghicește ce cânt eu, înseamnă că se pricepe la jocul ăsta. Hai să începem. Cine începe primul? Tu. Eu. Bine. Stai. BMW Mafia. Ai, du-te cu ai ghicit. Da, acum eu. Stai un pic. Muzica aia care e înainte. A, detalii mondial m-a făcut mama, a ghicit-o, am găsit-o, asta era la parc. Acum tu. Cântă tare, să te aud aici. Stai. Care vrei tu? Nașul tuturor. Nu așa, m-ați băgat în închisoare? Da. Da, dar nu așa, acum eu. Ia. BMW, Mafia. Am bani de mă enervează. Da, acum Alex din nou. Ai, nu știu muzică mai combac. Bag O știi tu o grămadă. aia. Nu trebuie să zici, haide. Abi și Dani. Bă, Da. Abi și Dani, mă, dar nu le zic în asta. Nu știu cum să. Ai, acum eu. Când fac mai bine. E mare cu bani. Mane cu bani ceva. Țancă Uraganul, acum tu, dar nu zic în câți. Haide, încă una și gata. Deci, ce muzică? Dai mă, mă gândesc. Da. Nu, mă, Alex, nu trebuie să zici, faci așa când cânti. Te gândești și faci așa. Așa. Am bani de mă enervează. Nu. N-am ghicit-o. Deci, da, dragii mei, cam atât a fost cu acest video. Am cântat rapid, dar dacă v-a plăcut, nu uitați, dați un like, un share și un Contul meu subscribe. caută la Alex Dragan. Alex Dragan, contul lui de TikTok și de YouTube și contul meu de TikTok. Pa!